Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Suntem aici cu cineva special anume. Bună! Cum te cheamă? Linda. Da, suntem aici cu cineva special care îl cheamă Bună. Și astăzi mă gândeam să fac un club. Da, ați auzit. Astăzi mă gândeam să fac un club, doar că îmi trebuie level 5. Wow. Iubi! Paul. Stai, și eu cât level am? Eu nici level 10 n-am. Nu contează. Nu contează, da. Deci, o să-mi fac un club la level 5. Și ce să fiu, nu știu care e level 5. Dai ready? Și haide că o să jucăm la gem. Am zis că o să iau și pe cineva special astăzi pentru episodul de Brawl Stars. Astăzi o să apară și un clip cu Clary, cred că a apărut înainte la ăsta, pentru că l-am filmat mai bine, l-am filmat singur. Da, dacă v-ați uitat deja la el, mai bine. Uita, doar cânti acolo. Da, ia doar cântă, Doamne. Nu am apucat să mă joc foarte mult. Nu am apucat eu să mă joc foarte mult Brawl Stars, dar o să mă joc. Pentru că mă joc pe altul, pe celălalt cont. Eu vin pe alt telefon. Eu am două telefoane și nu știu dacă nu te zic, da, chiar am două telefoane și să-i zic, da. Și eu am alt cont unde am păsări și de asta. Deci, da. Tu ce faci aici? Tu de ce nu zici nimic? Tu ce faci aici? Da, abar nu ai ce faci. Tu te lupți și chicken, abar nu am ceva. O să filmăm și clipul Survival, doar noi sigur. O să caut câteva jocuri Survival și în curând, peste 2 luni, îmi iau PlayStation. Da, peste 2 luni îmi iau PlayStation și poate să filmăm pe el. De fapt, nu sunt sigur dacă îmi iau. Să vedem. Și vreau să îmi spuneți în comentarii dacă vreți să filmăm clipul Survival. Nu știu dacă o să apară comentariul la acest clip, dar eu o să întreb, nu știu, poate vă întreb în privat sau chestii de astea, dar eu vreau să filmez. Ok, acum s-a apucat să vorbească și eu o să vă întreb dacă vreți să filmăm. Eu vă întreb acum pe clip, vreți să filmăm clipul Survival și o să vreau să cu răspuns. Da, pe aia fac, dacă nu vedeai. Că iau 2 roza, să zic că iau 2 roza. 2 gemini. I-a furat gemul, fugiți! Cântă-le! Ce-i zis, mă? Hai gata cu cântarea. Stați! Primo! Da, mi-a plăcut, n-au 1 milion. Mi-a plăcut super tare cântecul. Hai, gata, taci. Pe masă. Pe masa lui frumoasă? Pe ce? Moșoare masă? Pe masă? Sau nu știu eu. O să tu mine de primă meți. Una nuce. Nu. A fost spacule. Hai, gata cu cântece. Te dau afară dacă mai cânti. Ok. O am și pe Jackie dacă vrei să ne jucăm cu ea. Am și Popo, ăștia sunt caracterele mele. Și eu nu știu dacă mă crede, stați așa un pic, să vă arăt
Ce să Ia prinde? și Omega. Și eu tot așa mai am pe telefonul celălalt. Eu am Sandy pe telefonul ăsta, deci o să vă alea pe care știu că le-am. Sandy, Mr. P, Ginny, Griff, Pam și cu... Cine mai am eu de ăsta bun? Cam atât. Și da, și Mr. P. Sau am zis Mr. P. Atâta am. De la sperare le-am pe ăsta, le-am pe toate, rare le-am pe toate. Și... Da, v-am spus și eu ce caractere am. Hai, taci. Mai am din gură. Am 3000 de trofee. Dar totuși, hai să vă spun ceva cu caracterul ăsta. Eu am avut, sau încă am Brawl Stars pe hack, cum am Clash Royale pe hack și o am pe aia. Dar sincer să vă spun, eu când am jucat cu ea nu mi s-a părut așa de extraordinară înainte să-ți dai robotul. Pentru că ea când îți dă robotul mai stă un pic și mai îți dă la câte una, mai ai un pic de viață și tu îți dai robotul și are o animație. Aia trage o paletă. Sincer, aș fi norocos să o ai pe normal, doar că mă mulțumesc cu ce am. Să știți ceva de la mine, dacă vă mulțumiți cu ce aveți pe Brawl Stars, asta o să vă dea Supercell. Legendare! Da. Apropo, ea are 1000 și ceva de trofee. Hai că plec înapoi. Pa! Dacă vă place, nu uitați să apăsați un like și să vă abonați. Și câte like-uri vrei să strângem? Chiar am mult. Da, câte like-uri vrei să strângem? Că avem 7 abonați. 7 abonați, e bine să crezi? Câte like-uri vrei? 12 like. Ba, 12 like-uri. Dacă strângem 12 like-uri, vă promit. Eu mă bat în tine. Să știi că eu am 51 de like-uri la un videoclip de la sus. Sus jos. Am mai postat un mi se pare acum sus jos. Nu știu cum naiba să-i spun, nu știu, mie îmi place să spun YouTube, TikTok. E ca YouTube, dar e și TikTok. Bine, e YouTube la TikTok. Hai, vă spun voi. Nene. Ce? Ia uite. Oh my god, ia. De pe genul. 6 iteme, nu e egal? Da, era. O, Sprout, ăla am și eu. A, da! L-am pe Sprout. Da, și eu l-am pe Sprout. Am uitat să vă spun de Sprout. Sprout, da. Mă încurc între Stru și Sprout. Câteodată zici că, bă, ăla-i Stru, ăla-i Sprout. Bună! Să da, Și ăla ați e avut Sprout. acum misiune pe el. Nu, noi. N-am. Dar să că mă joc cu... Joacă-te, mă, cu el, cu ăla, că e bun. Sproutuții? Da. Na, bucură-te și tu că ai o mitică. Văd că te bucuri din prima. Ok, eu zic că dai ready și să nu te mai bucuri așa. Da, mă bucur! Ziceai până acum că n-ai noroc. Hai să vedem câte minute am filmat clipul. Știi că eu o să filmăm, eu vreau să filmăm și o serie de Minecraft. Minecraft-ul meu o să fie un Minecraft ceva de genul normal, o să luăm de la 0. Și ce vreau să vă spun este că, iată, ce vreau să vă spun este că m-ați ținut. Dar oricum, am uitat. Dar oricum, sper să vă placă acest clip. Dacă nu vă place, o să chem pe pen. Hai că, da. Câteodată, da, ok, hai să-mi spun ce aveam de spus. Câteodată eu mai tac, că na, mă concentrez aici. Și iar am uitat ce am de spus. Oricum, e bună și o mitică, dar nu e cea mai bună mitică Sprout. Mi se pare, pentru mine cea mai bună mitică este, nu știu, stai așa că o să vă arăt după meci ăsta, că sincer să fiu, m-am hotărât încă, dar nu știu, mie așa mi se pare Mortis, pentru că poate să fugă cu ăla, dar e și ușor să-l bați, adică dacă prinzi cu un bun pe lângă tine, nu mai știu să-l bați.
Sau o serie. Deci, tu de ce nu mai știi nimic? Ok. Hai să... Dar suntem bucurați să-și dea. Ok, hai să... Mamă, ofertă de 5 lei, nu știu câte megaboxuri. Câte? Un megabox, 20 de gemuri, 100 de bănuți, o ofertă de 5 lei pe shop. Da, dau 5 lei. Doamne, chiar ai dat 5 lei. Cea mai bună mitică de acum mi se pare Squeak, pentru că poate să se lipească chestia aia pe tine și... Na, e și destul de puternic. A doua mi se pare Byron, a treia Max și a patra Mortis, pentru că și următoarele Regine sau... Da, știți voi. Edgar mi se pare cea mai bună mitică, pentru că poate să sară și cea viață. Frank e și el. Păi n-am ce să spun, deci e pe locul 1 pentru mine. Dar hai să dăm ready. Pentru mine e Sprout locul 1. Hai, ți-a picat și ție Sprout. Da. L-am și. Așa, apropo, eu astăzi Ininca, eu astăzi am o ofertă pe telefonul ăla cu Megabox și sorul meu are cu 100, era un Megabox așa și aș vrea să o fac, dar sincer, cred că după clipul ăsta m-a pus să o fac. Pentru că de ce să nu? Bă, ajutor! Am gemuri multe. Tu vrei să mor? Am gemuri multe, am spus. Și tu ai unul. Ia uite, eu am 3, 4 am. 2. Da, ale mele cele mai multe. Ale mele fac valoarea. Da, bă, că în sfârșit s-a făcut și aia. S-a făcut și aia, robot. Ba, da. Știu că suntem în filmare, în primul rând. Și nu mi-e rușine să spun asta. Și brațul meu miroase frumos. Doamne. Oh my god, cred că o să râdă cineva după clip. O să râdă cineva după clip, pentru că am un prieten la școală. El mă știe și eu îl știu. Care, dacă spun, nu știu, fac să râdă. Nu, frate, și nu mi-e rușine să spun în fața clipului și brațul meu miroase frumos. Deci, dacă nu o să moară pe râs, dacă nu o să moară de râs, am spus și greșit să moară de râs, dacă nu o să moară de râs, eu nu știu ce să fac. Mă tai la mine. Da! Ok, cam atât a fost cu acest... Mă, cam atât a... Bă, taci din gura aia! Bine. Fermecată! Ok, cam atât a fost... vorbește cam mult. Bine, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne auzim data viitoare cu 12 like.